Salutare, m-am primit la un nou episod de GTA 5. O să-l auzi, nu se aude pe telefon, se aude pe laptop. E deci pe telefon. Și e joc pe telefon și mă uit la laptop. Și n-am. Cam greu să iei o aplicație ca să, cum să zic, ca să te joci. Să vedeți mașina mea. Oh, tacio. Șmecheră e. O să vadă un pic lag, de-aia mă uit la laptop. Să nu continuăm aici. Bun. Așa. Suntem la treabă. Ce faceți? Deci cam așa arată tastatura. Dacă vedeți un mouse, eu nu pot să merg de pe laptop, fiindcă e blocat acolo de mult. Acum eu controlez de pe telefon. A, bă, dacă mă caici, te bat acum. Mergem să-l schimbăm și noi pe asta, pe trebă. Pe trebă să-l schimbăm. Coordonat. Uite acolo, am uitat unde e. De arată așa că zici că e calculator. Ori e pe consolă, na. Deci eu pe telefon, adică cum ar fi ca o consolă. Oh, filmezi, bun. Vreau merg să filmez mașina aia. O să funcționeze pe asta. Să mă uit în laptop acum. Cum vreți puteți să faceți. Și pe ăștia, uite. E răi. Se vede la vultul lag, dar pe laptop la mine nu se vede și eu filmez acum pe telefon. La nebunule. Ce nebun, cred că ăștia sunt vagabonzi. Așa cred eu că e vagabond. Toată m-am uitat și la telefon și la... Du-te, putu. Oricum mi-a luat pe... Așa văd eu din camera asta, chiar așa îmi place. Așa mă învăț să văd. Am apăsat până la greșit, am apăsat pe ea. Că ieri am luat aplicația și am mers un pic să mă joc.
Iarăși nu merge să luăm, fiindcă n-am prea mulți bani. Uitați câți ani. Și nu se pot cu banii ăștia să iau. Așa ce faci și pe telefon se vede și pe laptop. Nu, să-l la așa, da. Să luăm și altă mașină, că m-a săturat cu mașina aia. Am să fiu la mașina. Cam acest cu acest episod. Știu că a fost scurt și pa, pa.